Dacă ești nou în colorizare, DaVinci Resolve este fără îndoială cel mai bun program pentru a începe. Astăzi voi arăta cum să faci ca materialul tău să arate mai bine, folosind doar cele mai esențiale și mai simple corecții de culoare, fără să înveți funcții complicate de care nu ai nevoie pentru proiectele de zi cu zi. Dar înainte trebuie să fac unele precizări și anume, eu nu sunt un colorist profesionist, fac asta doar pentru clipurile mele pentru YouTube și pentru unele proiecte mai mici. De asemenea, DaVinci Resolve este un program foarte complex și mult prea puternic, unde poți învăța mult mai multe lucruri decât îți voi arăta eu în acest clip. Pentru început, primul lucru pe care îl fac este să pregătesc spațiu de culoare pentru proiectul meu. Merg în colțul din dreapta jos și dau click pe iconița de setări. Apoi intru la Color Management și pentru Timeline Color Space aleg DaVinci White Gamut, iar la Output Color Space aleg Rec 709. Așa mă asigur că tot ce voi corecta sau colora va arăta corect pe orice ecran, cât și la export. Am pus în timeline un video scurt din vacanța recentă pe care am avut-o în Veneția. După cum se vede, imaginea este puțin cam ștearsă. Am filmat cu un iPhone 15, dar când am importat clipul în DaVinci, culorile nu mai sunt așa cum erau pe telefon, de aceea voi încerca să corectez acest lucru. Voi merge în pagina Color, unde în partea de sus am imaginea, aici clipurile din timeline, în partea de jos setările de culoare și o grămadă de alte unelte, iar în partea dreaptă am nodurile, care sunt un fel de structură în care voi face toate ajustările de culoare. Ideea e simplă. În loc să faci totul într-un singur loc, împarți corecțiile în noduri. Așa păstrezi lucrurile ordonate, poți activa sau dezactiva rapid un pas, îl poți modifica fără să ții restul și poți combina nodurile în orice fel ai nevoie. Arată ca un lanț de blocuri legate între ele, fiecare nod reprezintă o operație separată. De exemplu, expunere, contrast, balans de alb sau efecte. Pentru a începe, voi adăuga câteva noduri. Click dreapta pe primul nod, Add Node, Add Serial, sau le mai pot adăuga apăsând Alt plus S și pot adăuga câte noduri vreau. Pentru exemplu de astăzi voi adăuga 4 noduri pe care le voi redenumi. Click dreapta, Node Label. Primul nod îl voi numi expunere, iar pe restul le voi redenumi rapid pentru a putea începe. Prima ajustare pe care o voi face este expunerea. Mai exact, nu vreau ca imaginea mea să fie prea întunecată sau prea luminoasă. Voi merge în partea stângă jos, apăs pe butonul de culori primare, unde am aceste 4 roți: Lift, Gamma, Gain și Offset. Ele controlează umbrele, tonurile medii, zonele luminoase, iar offsetul ajustează expunerea generală. În acest cadru, după cum se vede, imaginea e puțin întunecată, așa că merg la offset și trag puțin spre dreapta și observ cum lumina crește. Nu vreau să exagerez, doar caut un punct de echilibru. Dacă nu-mi convine ce am setat, pot apăsa pe acest buton și totul se resetează. Observ că doar modificarea offsetului deja îmbunătăți lumina, dar expunerea unei imagini este foarte importantă, așa că aici pot petrece mai mult timp pentru a mă asigura că am setările potrivite. Pot merge la umbre și pot modifica puțin trăgând spre stânga pentru a scoate în evidență părțile întunecate, iar la gamma cât și la gain pot modifica de asemenea expunerea. Pentru a vedea mai bine modificările, pot apăsa aici, unde este acest număr, de unde activez sau dezactivez nodul cu ajustări. Următorul pas pentru a îmbunătăți imaginea este adăugarea contrastului. Dacă imaginea este plată sau ștearsă, îi lipsește contrastul, așa că selectez nodul contrast, merg jos în partea stângă la contrast, de unde măresc valoarea. După cum se vede, zonele luminoase devin mai luminoase, umbrele mai adânci, iar culorile mai intense. După ce am adăugat puțin contrast, diferența este vizibilă atunci când activez și dezactivez nodul. Acum că am primele două noduri setate, pot ajusta saturația ca să fac culorile mai vibrante. Selectez nodul și observ că dacă măresc valoarea, imaginea devine mai colorată. Iar dacă o scad, imaginea devine alb-negru. Aici trebuie să am mare grijă la tonurile pielii dacă aș fi avut alt clip, pentru că acolo se observă cel mai rapid dacă saturația este greșită.
Pentru această imagine voi pune o valoare în jur de 65, deoarece imaginea este destul de ștersă. Acum că am setat și saturația, după cum se vede, clipul arată destul de bine față de cum am început și aș putea să mă opresc aici și aș avea o imagine destul de bună. Dar dacă vreau să merg mai departe și să-i dau un stil aparte clipului, îi voi aplica un LUT, adică un stil prestabilit de tip look ce se află în galeria programului. Selectez nodul Creative Edit, click dreapta, merg la LUT și selectez unul din look-urile mele favorite din DaVinci Resolve, și anume Olympus OEM Log. Dar după cum se vede, nu arată prea bine, așa că va trebui să fac câteva modificări pentru a reduce intensitatea acestui LUT. Pentru a face acest lucru, merg în bara de instrumente de aici și apăs pe acest buton. Merg la Key Output și încep să reduc valoarea Gain până la aproximativ 0,4. O intensitate foarte redusă, dar dacă activez și dezactivez nodul, observ o mică schimbare ce îi dă imaginii mai multă culoare. După ce am adăugat și corecția de culoare, îmi place să mai adaug un nod pentru claritate. Merg la Blur și micșorez o idee de la Radius, doar ca să am o imagine mai clară. Acum, dacă mă uit de unde am început, clar se vede o îmbunătățire a imaginii. Asta prin aplicarea câtorva corecții de culoare și a unui LUT, am obținut un rezultat destul de bun. Dacă nu vreau să reiau acest proces de la capăt pentru fiecare clip, pur și simplu dau copy-paste peste alt clip și toate modificările se vor aplica și acestuia. Desigur, nu întotdeauna se vor potrivi corecțiile, dar pot corecta oricând câte ceva pentru a putea fi mulțumit.